Noi dorim să aflăm un singur lucru. Este în viață clientul nostru sau nu? Dacă nu ne răspundeți, putem bănui că dumneavoastră sunteți implicată în tentativă de umor al lui Lucian Platon. Din imaginile video postate pe Facebook se vede cum apărătorii omului de afaceri încearcă să obțină de după ușă permisiunea de a avea o întrevedere cu Platon sau măcar să afle informații despre el, însă nimeni nu le răspunde. Avocații spun că în timp ce ei cerșesc o întâlnire cu Platon, ceilalți colegi de-ai lor se întâlnesc fără probleme cu clienții lor. Alți colegi au acest drept de întrevedere cu clienții pe care reprezintă. Noi nici azi nu putem primi un răspuns. Ultima dată noi am avut posibilitatea să avem întrevedere pe 4 februarie. De atunci, fiecare zi, am încercat și la 8:30 dimineața, când numai se deschide și după masă și în diferite ore, cu noi pur și simplu nu vorbesc. Ieri portalul de știri Newsmaker a făcut publică o scrisoare pe care ar fi primit-o de la o persoană anonimă. Răvașul este scris de un bărbat pe nume Alexandru Sârghi, care ar fi colegul de celulă a lui Vyacheslav Platon. Acesta scrie că i s-ar fi propus să-l omoare pe omul de afaceri în timpul unei altercații, iar în schimb să fie eliberat. Avocatul lui Platon spune că nu știe dacă această scrisoare este veridică. Informația care se deține, noi parțial o cunoșteam până apărea în presă. Noi tot astăzi am depus o cerere pe numele Administrației Naționale a Pincerilor pentru a asigura securitatea lui Platon, Vyacheslav. Avocatul lui Platon spune că a cerut să fie inițiată o anchetă de serviciu și că șeful penitenciarului numărul 13, Igor Pântea, care ar sta în spatele faptului că avocații nu pot intra la clientul lor, să fie eliberat din funcție pe durata anchetei. Nu am reușit să vorbim cu Pântea la acest subiect. În 2017, Vyacheslav Platon a fost condamnat la 18 ani de închisoare pentru escrocherie și spălare de bani, în proporții deosebit de mari în dosarul BEM. Ulterior, el s-a mai ales cu o pedeapsă de 12 ani de închisoare pentru escrocherie și spălare de bani.